Salutare! Mitologia greacă este plină de istorisiri fascinante și se referă la credințele popoarelor antice despre zei, eroi și personaje legendare. Pe parcursul acestei plimbări prin muntele Pelion, vă vom relata câteva legende mitologice, dar nu înainte de a savura spectacolul pantelor sale și satele fermecătoare ce se ascund în acești munți. Și bineînțeles bucuria de a revedea plajele care fac posibilă întâlnirea muntelui cu marea într-un mod spectaculos. Vârful cel mai înalt al muntelui Pelion este Purianos Stavros și are altitudinea de 1624 metri. Pelion este considerat unul dintre cei mai frumoși munți din Grecia și este o atracție turistică populară pe tot parcursul anului. Vă invităm și pe voi să mergem împreună pe urmele eroilor din mitologia greacă. Legenda lui Perseu. Celebru erou din Argos, Perseu, fiul lui Zeus și al Danaei și nepotul lui Acrisios. Acesta din urmă aflase de la un oracol că va muri de mâna unui urmaș născut de Danae. Pentru a evita orice risc posibil, și-a luat toate precauțiile, închizându-și fiica într-o locuință cu porți din bronz și din piatră, de unde aceasta să nu mai poată ieși niciodată. Zeus însă, îndrăgostindu-se de ea, a reușit să pătrundă acolo prin acoperișul temniței. Din unirea lui cu Danae s-a născut Perseu. Acrisios a aflat însă curând că Danae a devenit mamă. Încercând din nou să evite îndeplinirea profeției, i-a închis pe mamă și pe fiu într-o ladă de lemn pe care a aruncat-o în largul mării. Zeus a făcut însă în așa fel încât lada, purtată de valuri, să se împotmolească pe țărmul insulei Serifos, unde cei doi naufragiați au fost salvați de un pescar, pe nume Dictys. Dictys i-a condus la fratele său Polidectes, regele insulei. Acesta i-a primit și i-a închis, făcându-i sclavi. După mulți ani petrecuți pe insulă, Perseu însuși s-a oferit să-i aducă lui Polidectes capul Meduzei, cu promisiunea regelui de a o elibera pe mama sa și pe el. Călăuzit de Hermes și de Atena, Perseu s-a dus mai întâi la surorile Gorgonelor, le-a furat singurul dinte și singurul ochi de care dispuneau toate trei. În schimbul înapoierii lor, le-a cerut graielor să-i arate drumul spre nimfele ce se aflau în posesia obiectelor necesare acțiunii sale, sandalele naripate, coiful lui Hades, care îl făcea invizibil pe purtător, și tolba fermecată. Cu aceste ajutoare prețioase furnizate de nimfe, mai avea și oglinda primită de la Atena și cosorul de la Hermes. A ajuns în ținutul Gorgonelor, care trăiau la malul oceanului, lângă Tartessos.
Gorgonele erau adormite când a ajuns la ele. Trebuia să fie foarte atent și să nu privească direct în ochii meduzei, pentru că o singură privire ar fi fost de ajuns ca să transforme pe oricine în stană de piatră. Perseu s-a folosit de oglinda pe care i-o dăduse Atena, reușind să taie capul creaturii. Când i-a tăiat capul, din gâtul medusei au ieșit doi fii, dăruiți de Poseidon, Crisaor și calul înaripat Pegas. A pus capul meduzei în tolba fermecată și a făcut cale întoarsă. Pe drumul de întoarcere la Serifos, Perseu a trecut prin Etiopia, unde a salvat-o din mâinile lui Fineu pe Andromeda și a luat-o apoi de soție. Tot în timpul călătoriei de întoarcere a avut loc confruntarea lui Perseu cu Atlas. Perseu i-a arătat lui Atlas capul meduzei și l-a transformat pe acesta în muntele ce-i poartă numele. Revenit în Serifos după îndelungată absență, Perseu a găsit lucrurile complet schimbate, Polidectes dovedind o atitudine autoritară și violentă față de mama lui, Danae. Aceasta a fost obligată să caute refugiu într-un templu. În aceste condiții, Perseu s-a dus la palatul regelui unde a scos capul meduzei, transformându-i în stane de piatră pe Polidectes și pe toți oaspeții săi. În cele din urmă, eroul i-a oferit Atenei capul meduzei, zeița punându-l pe scutul ei. După ce a eliberat-o astfel pe Danae de tirania lui Polidectes, Perseu s-a întors în Argos cu mama sa Danae și cu Andromeda. Aflând de sosirea lui Perseu, Acrisios și-a amintit de oracol și simțind că profeția e cât pe ce să se împlinească, a fugit în Larisa, dar Perseu a plecat după el. În Larisa tocmai se desfășurau jocurile cetății. Perseu a ajuns acolo la timp ca să participe la o întrecere, cea de aruncare a discului, care s-a dovedit însă a fi fatală pentru Acrisios. Discul aruncat de erou l-a lovit pe Acrisios, ucigându-l pe loc. După această întâmplare, Perseu i-a lăsat tronul din Argos, lui Megapentes, fratele lui Acrisios, el primind în schimb să domnească în Tirint.
Dacă vă place conținutul acestui canal de YouTube, vă rugăm să-l susțineți cu un like și un subscribe. Nu vă costă nimic, dar pe noi ne ajută să fim mai vizibili pe această platformă. Așteptăm cu drag sugestii din partea voastră. Ne puteți scrie în comentarii. Vă mulțumim!